Salutare, așa am găsit. Vom încerca să jucăm. Am zis că vom încerca. Fiindcă cel probabil nu vom reuși. Și cel mai probabil mai era o chestie. Adică nu vom începe direct în... Puțin... Bă... What is hell? What is hell? Locul ăsta e intangibil. L-am luat. Niște bullet damage. Și avem lag peste măsură. Mai mult decât ne-ar trebui nouă în viața noastră. Ia mă. Uite-mă și tu, mă. Uită-te, mă, și tu. Uită-te, mă, și tu. Puțin. Uită-te, mă, și tu puțin. Connecting. La ora 5 chiar atât de multă lume se... Aparent eu sunt echipa roșie. Ești bun? Bă, ăsta face și ăsta. Este și nu ne putem bate? L-am văzut pe acolo cum să... Bă, nenorocitule, bă, țică acolo sus. Bă-te prost. The few diminutions and now control the blue. Hai mă, dacă tot știi că n-am nicio treabă de pierd. Ai, nimic a apucat, bă. Bă, deci gata, eu nu mai trec, vezi? Uitați-vă și voi cât de lag a fost. Și acum o fac așa, da? Și vedem cât e valoarea lui. Să facă și el asta. Hello. În față, da? Cât naibii, că deja tu umără toți până faci asta o mișcare. Când știți ce înseamnă asta? E punctio, e papa punctio. Și vreau să instalez ceva nou-nouț. O serie nou-nouță. Pentru clipul gran cum mi s-a oprit video. Uitați ce am zis eu. Occupation. Eu vă la care vă las doar o secundă să uitați la descriere. Gata, v-ați uitat destul. Ar trebui să puneți pauză dacă vreți să uitați. Nu mai arătat. Hai să vedem dacă pot propulsa într-o singură atingere. Da, moment așa. Apoi ne vom mișca cu telefonul încărcat, dar 11% baterie și nu-mi place să mă descarc.